La o parte toată lumea. Sunt Dani Mocanu și-am pregătit din nou o piesă pentru faraoni, pentru Florin Faraon, pentru Dănuț Faraon, pentru Laurențiu Faraon și pentru Tobias Spartanol. Revoluția din 2016. La pământ dușmanilor cu tot, că faraonii sunt cei mai mari mafioți. N-au pe lume niciun adversar și faraonii rămân mereu number one. Cu mitraliera trag în toți dușmanii, chiar dacă mă închid în garda cu ani. Facem mortăciune și-o plătim cu